Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să urmărești clipurile salvate de pe TikTok. O să facem asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, să bifezi opțiunea toate. Ca să facem acest lucru, bineînțeles, vom intra pe TikTok. Iar apoi vom apăsa pe butonul de jos din partea dreaptă la profil. Iar apoi vom apăsa acest buton al patrulea mai exact din partea de mijloc, da? Care îl vedeți în imagine. Iar aici puteți vedea clipurile salvate de pe TikTok și le puteți viziona fără niciun fel de problemă. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!